aduceți aminte, acum câțiva ani era acel drill făcut de Brigada 30 de Gardă la finalul paradei, dar niciodată în mijloc, între trecerea pe jos a detașamentelor. Hai să-i ascultăm, Cătălin. Și trebuie să fie un motiv de bucurie pentru noi toți. Firește. Ne respectăm trecutul, ne cinstim eroii și ne bucurăm de prezent. Și suntem încrezători în anii care vor veni. Am intrat foarte repede înapoi în ritmul desfășurării paradei militare. O să aflăm, Cătălin, împreună dacă a fost un moment pus la cale repede acum din cauza vremii și a lipsei aeronavelor sau s-a întâmplat pe loc. Cred că... Și mulțumim. Da, e adevărat. Dacă e să fi fost organizat, a fost organizat extrem de repede. Pentru că, din ce vorbeam cu militarii prezenți aici înainte de începerea paradei, ultima oră la care se putea decide dacă aeronavele zboară sau nu a fost la ora 10. Da. Generalul major Cristian Dan conduce defilarea tehnicii de luptă. Spuneam chiar la începutul transmisiunii noastre, Cătălin, că vedem foarte multe unități, foarte mulți oameni, tehnică, care au fost pe front, care au văzut acțiune, care au intrat în luptă sau au fost aproape de luptă, care au participat la misiuni internaționale pe toate continentele. Unitățile Humvee astea sunt vopsite în culorile deșertului. Irak, Afganistan, astea erau culorile de camuflaj acolo. Uniformele erau la fel nisipit, vopseaua pe Humvee a rămas aceeași. A rămas aceeași. Da. Sunt celebrele Humvee pe care militarii noștri le au în dotare, unele cu turele, mitralieră, calibru 12,7 mm ale forțelor pentru operațiuni speciale, cei pe care i-am văzut defilând la începutul paradei, dar și Toyota. O să le vedeți la un moment dat un model special pentru armată, care au inclus și mitraliere de calibru 7,62. E vorba din nou despre mobilitate și despre războiul dus în condițiile pe care și frontul și inamicul le impune. Sunt unități extraordinar de mobile și cu capacitate de lovire adânc în spatele liniilor inamice, cel puțin acesta le este sensul. Și dacă ne uităm puțin, acestea sunt Humvee-uri cu mitralierele de care pomeneai, cu turelele de care pomeneai, Cătălin. Dacă ne uităm puțin la felul în care arată acele vehicule din spatele lor, care sunt un model Toyota Land Cruiser modificat,
Ne aducem aminte de Long Desert Range Group, de LRDG, primele forțe de comando rapid inventate de britanici în timpul celui de-al doilea război mondial, atunci când în Sahara acționau în spatele liniilor inamice absolut fulgerător și fără vreo șansă să fie prinși. Exact, lovește cât de repede poți, lovește cât de adânc poți în spatele liniilor inamice și fă să simtă ca în fața un adversar redutabil. Vorbim din ce în ce mai des de război asimetric, Cristian, unde regulile se schimbă. Acestea sunt vehiculele care pomeneam și vedem acum informații militare din nou cu dronele atât de prețioase. Din păcate a trebuit să aflăm în acest fel cât de mult pot afla aceste drone despre situația de pe front, urmărind filmările de pe frontul din Ucraina. Dar sunt drone de supraveghere Scan Eagle, cele pe care le vedeți acum în piața Arcului de Triunf. E adevărat. Alte forțe armate au și drone militare de atac. România își dorește să achiziționeze la rândul ei drone militare de atac. Da, am semnalat Turciei intenția de a dota forțele noastre armate cu Bayraktar. La fel de importante sunt și aceste drone de culegere de informații. Forțele terestre vin în piața Arcului de Triunf cu vehicule Eurovanta cu rachete antitank Spike cu o rază de 4 km. Practic e vorba de militari care ar interveni în prima linie în cazul unui conflict. Pentru asta se pregătesc în fiecare an, în timpul antrenamentelor, deja din ce în ce mai dese alături de aliații din NATO prezenți în România. Din nou mobilitate, din nou putere de foc precisă, din nou adaptare la condițiile războiului actual. Asimetric, așa cum pare să fie purtat din ce în ce mai des. Urmează convoiul de transportoare blindate Piranha 5, cu tunuri de 30 de milimetri. Armata noastră are deocamdată în jur de 100 de astfel de blindate, dintr-un total de 270 câte ne sunt necesare, un proiect de înzestrare de $1 miliard. Recuperăm rapid 30 de ani în care armata română a avut la dispoziție acel armament de tip vechi. Sunt în parte produse în Elveția, sunt în parte asamblate la UMV și vor fi construite în România conform contractului și, bineînțeles, dacă toate condițiile economice ne vor permite acest lucru. Sunt vehicule de ultimă generație, General Dynamics, transportoare pentru trupe. Într-adevăr, înlocuiesc niște transportoare foarte vechi ale noastre, la care încet renunțăm. Și este important să vedem această tehnică modernă defilând aici, într-o astfel de zi și sub Arcul de Triunf. Din nou, România au nevoie să aibă încredere și să știe că sunt apărați și să aibă niște ancore pe care să se poată baza, iar Armata României este o astfel de încredere și un astfel de furnizor de securitate pentru noi toți. Și iată, HIMARS-ul, da? HIMARS. În imagine trece ultimul vehicul Piranha, post de comandă. Este chiar acum, trece pe sub Arcul de Triunf și se depărtează către Piața Victoriei. Acestea sunt vehicule HIMARS, lansatoarele mobile de rachete. Rachete sol-sol cu o rază de acțiune de 300 de kilometri. Fiecare platformă are 6 tuburi de lansare. Vorbim la fel de un proiect de modernizare al armatei române în valoare de $1 miliard. Am primit 18 instalații HIMARS din cele 54 contractate de la americani. Asta înseamnă o treime. Iar rachetele HIMARS am văzut cam de ce sunt capabile pe frontul din Ucraina, când trupele Kievului le-au primit ca sprijin din partea blocului vestic, nord-atlantic, pentru a avea cu ce să se apere în fața rușilor. Și astfel de vehicule HIMARS cu rachetele aferente sunt distribuite și în alte locuri din țară unde se desfășoară parade militare. La Alba Iulia, de exemplu, la Buzău am văzut un dispozitiv impresionant că se pregătea de paradă. Sunt multe locuri în care vedem astfel de desfășurare de tehnică sub ochii curioșilor. Sunt jderii, acum să le zicem, mașina de luptă a infanteriei. 4 vehicule în total, e adevărat, mobilitate, blindaj care asigură protecția trupelor, tun,
Acesta este unul din, calibru mediu. da, acesta este unul din modelele mai vechi ale armatei române. Să nu uităm că este dezvoltat pe baza unui transportor blindat sovietic din mult dinainte anilor 1980, însă acestea sunt modernizate inclusiv cu acea turelă automată. Iată și veteranii, cei doi veterani care rezistă vremii și vremurilor. E adevărat, și prezența lor aici cred că ar trebui să ne motiveze pe fiecare dintre noi. Sunt oameni care au îndurat dincolo de ce pot descrie cuvintele, dar au știut pentru ce fac acest lucru. Te acoperă tancul TR-85, modernizat, versiunea 1. Când bizonul, pentru că așa este denumit, de 50 de tone cu tunul de 100 de milimetri ghintuit, trece prin piața Arcului de Triunf, e un pic cam greu să-ți auzi și vorbele și gândurile. Mă gândesc că, totuși, în ciuda pierderilor suferite pe frontul din Ucraina, când multe tancuri au fost făcute una cu pământul de rachete sau de bombe lansate din drone, tancul rămâne totuși o armă importantă a secolului 21, ca dovadă că polonezii au cumpărat câteva sute de tancuri Abrams de la americani, pentru că mulți se gândeau în epoca rachetelor și dronelor, tancurile nu-și mai au rostul pe front. Ei bine, își au rostul. Da, polonezii se pregătesc să cumpere peste 200, parcă 50 de tancuri Abrams. Nu e puțin lucru. Sunt absolut convins că planurile lor au la bază și rivalitatea și istoria lor îndelungată cu vecinul atât de agresiv de la Est. Noi ce vedem acum sunt lansatoare multiple de rachete, LAROM se numesc, sunt urmașele sistemului din nou sovietic, trebuie să o spunem, Grad. Katyusha, da, sau Katyusha în termen popular, sunt rachete sol-sol cu rază de acțiune de 20 sau de 45 de kilometri în funcție de muniția cu care operează. Și de nou, evident, mobile. Și acum primul semn palpabil la Arcul de Triunf că aliații NATO sunt în România și ne oferă acea umbrelă de securitate. Este vorba de francezii care participă la operațiunea Mission Aigle, cantonați la Cincu, județul Brașov. Franța este națiunea gazdă a grupului de luptă NATO stabilit în România foarte rapid după invazie. Acest VBSI pe care îl vedem, vehicul blindat de combat de infanterie, vehicul blindat de luptă al infanteriei, mașina de luptă al infanteriei, este parte din tehnica cu care francezii au venit în România. Nu o să vedem tancurile Leclerc, însă ele sunt la Cincu, sunt acolo, iar tanchiștii care le operează au defilat ceva mai devreme pe sub Arcul de Triunf. E adevărat, aceștia sunt francezii supranumiți Diavolii Roșii. Ce vedem acum sunt impresionantele blindate poloneze. Rusovacurile? Îi urmărim pe francezi în momentele de față. Că tot vorbeai de detașamentul polonez, nu cred că au lipsit de la nicio paradă. Da. Și cu trupe pedestre și cu tehnică militară. Pentru că tot vorba de industrie și de înzestrare, să spunem că acestea sunt blindate produse în Polonia, care are o industrie de armament absolut impresionantă. Isavu i-a vizitat pentru una dintre edițiile România TV și a venit de acolo absolut impresionat și cu date foarte multe. Sub licență, e adevărat, sub licență Patria, a producătorului finlandez, alt mare producător de armament, dar sunt produse în Polonia și puse la treabă, ca să zicem așa. Cei mai mulți dintre polonezi sunt la Craiova, dacă nu mă înșel, și sunt staționați acolo de ani buni de zile. După cum și dintre militarii noștri vor merge în Polonia să facă parte din măsurile de pregătire și chiar din acțiunea de poliție aeriană. Aceștia sunt portughezii, Cătălin. Pentru toți, e adevărat, portughezii defilează cu blindate Pandur. Armata portugheză are reprezentanți în România la fel de ani de zile în divizia multinațională. Până atunci erau grupuri, să spunem, de comandă, de control, de coordonare între națiuni. De 9 luni situația
situația s-a schimbat în Europa. E o prezență concretă, da. Da, de-aia există acest batalion de luptă, de-aia de la 5.000 de militari americani și din celelalte țări NATO. Aceștia sunt americanii Cătălin, se observă La 10.000, că da. trec acum cu MRAP-ul, cu vehiculul rezistent la explozibil și la mine, urmat Divizia de... 101 aeroportat. Da, Divizia 101, ei sunt. Și cu tehnica lor, din nou, extraordinar de mobilă, instalată pe un Humvee. Și un obuzier, un howitzer tractat de un camion. La fel, howitzer prezent pe front în Ucraina, trimis acolo ca ajutor din partea Statelor Unite ale Americii. Este celebrul M777 de calibru 155, capabil să tragă la distanțe foarte mari, cu muniție ghidată, muniție reactivă, care poate fi dus rapid, instalat, poate trage și apoi se poate îndepărta de pericol. L-am văzut. De asta l-au cerut ucrainenii, de-aia l-au trimis americanii. Din păcate nu fac față americanii să producă atâtea obuze cât au nevoie ucrainenii să reziste împotriva rușilor. Sistemul Patriot defilează acum, este în dotarea forțelor noastre armate. Rachete Sol-Aer cu rază lungă de acțiune. Așa e, Cristian, România a primit, vă spuneam, primul sistem din cele 7 comandate, o investiție de 4 miliarde de dolari. Această baterie pe care o vedeți acum este staționată în județul Giurgiu, aproape de București, și aparține regimentului 74 Mihai Bravo. Ce vedem acum sunt rachetele Hawk, rachete de concepție americană, nu de ultimă generație, e adevărat, dar foarte eficiente, spun ucrainenii. Nu le-au primit de la noi, le-au primit de la alte state europene și membre NATO care le-au pus la dispoziție și spun că sunt la același nivel cu S-300, sistemul rusesc. Ca dovadă că sunt atât de bune, ultima oară ministrul ucrainean de externe, Kuleba, prezent la București, le-a cerut insistent, a spus: avem nevoie de Hawks, trimiteți rachetele astea dacă le aveți, să ne ajutați. Ceva extraordinar de important, din nou am văzut cât de importante sunt transmisiunile în această invazie absolut brutală a Ucrainei, când soldații ruși au fost surprinși inclusiv de civili comunicând cu telefoane mobile sau cu radiouri necodificate. Acestea sunt echipamentele de transmisiune care nu arată spectaculos, să recunoaștem, dar care sunt extraordinar de importante într-o situație de conflict. Chiar și atunci când poți să ajuți o țară aflată într-o situație cum Ucraina. E adevărat, n-arată spectaculos, însă să nu uităm că vorbim de comunicații prin satelit, echipamente auxiliare de sprijin ale trupelor combatante, de radio-relé, de transmisiuni codificate, care pot la un moment dat, ca în luptă, să facă diferența dintre a câștiga sau a fi înfrânt. Acestea sunt echipamente de recuperare, de ajutare a trupelor și a tehnicii acolo unde este nevoie pe câmpul de luptă. Să remarcăm că sunt trase de camioane Iveco, cele care sunt produse în România special pentru forțele armate. Evident, toată această producție de armament, obiectivul este să înzestrăm forțele noastre armate, dar de ce nu, la un moment dat, putem să începem să contăm din nou pe piața internațională să devenim exportator de echipamente militare. Și e o tendință mondială pentru reîntinerirea echipamentelor peste tot în lume. Toată lumea își dorește echipamente performante. Și aceste lucruri care par obișnuite, o macara, un buldozer, un camion, să le spunem oamenilor că sunt complet diferite față de versiunile civile, sunt capabile să suporte sarcini mult mai mari, sunt motoare care acționează mult mai brutal, să zicem, mai puternic, adică condițiile de exploatare ale lor sunt militare diferite. Au fost, Cristian, mult mai mari decât standardele pentru echipamentele civile și nu degeaba se spune că dacă ceva apare ca noutate, prima dată e folosit de militar și după aceea ajunge acel echipament sau ajunge tehnologia la civil. Am văzut deja trecând poliția militară, care acționează foarte aproape de noi, în Balcani, acea regiune care nu se mai potolește, nu reușește să se potolească. Tensiunile acolo sunt uriașe. Și, evident, Ministerul Afacerilor Interne defilează în acest moment. Poliției rutiere și mașinile de intervenție au deschis blocul lor de paradă, vizibil de la mare distanță. La fața locului.
dai și prima zi de iarnă. Poliția de frontieră acum, care a avut atât de mult de lucru la granițele noastre de est și de nord, odată cu valul uriaș de ucraineni care s-a refugiat din calea războiului. Vorbim de numai puțin de 3 milioane de ucraineni care au intrat în România. Dintre aceștia, cam 100.000 au rămas aici. Au fugit de război să găsească un loc în care să poată să trăiască liniștiți cu copiilor. Cei care au putut să plece, femeile și copiii, bărbații au rămas acolo să lupte. La reuniunea ministrilor de externe ai NATO, unul dintre mesaje a fost acela de mulțumire către autoritățile românești și către românii care i-au primit pe refugiații ucraineni pentru mai mult sau mai puțin timp în casele lor, acolo unde au avut să le ofere adăpost. Și în același timp am fost, cum să zic, avertizat sau ni s-a transmis mesajul că e nevoie în continuare de acest spirit de bună vecinătate, de acest spirit deschis către oameni și de solidaritate, pentru că vor mai veni, din păcate, situația se înrăutățește odată cu iarna asta care se instalează implacabilă și e nevoie în continuare să fim pregătiți pentru mai mulți oameni care au nevoie de ajutor. Asta este ceea ce lumea vestică a promis Ucrainei. Sprijin necondiționat oricât timp va fi nevoie pentru a rezista în fața agresiunii Rusiei. Și de altfel, singura acțiune pe care puteau să o întreprindă, adică nu exista opțiune. Nu există altă alternativă. Mi-aduc aminte de ceea ce spunea seară secretarul general adjunct al NATO, Mircea Joană, la știrile ProTV, că nu există alte opțiune, pentru că dacă Rusia ar fi fost lăsată acum nestingerită, așa cum s-a întâmplat în 2014 când au ocupat Crimea, s-ar fi putut pune întrebarea și ce urmează de acum încolo, ce națiune ar putea să mai fie la un moment dat atacată, și nimeni nu vrea să riște așa ceva, nimeni nu vrea să retrăiască momentul 1939 pe continentul european și nicăieri în lume. Și cred că nu e niciodată de ajuns să spunem încă o dată și încă o dată lucrul ăsta și să ne punem încă o dată și încă o dată întrebarea asta, fără să ne dorim să aflăm cu adevărat și pe propria noastră piele răspunsul. Blocul SRI, Serviciul Român de Informații, este cel care încheie parada vehiculelor cu unitățile lor antiteroriste, care sunt, mă rog, mult mai complicate decât le spune denumirea. Este vorba și de prevenirea terorismului, nu doar de combaterea terorismului, și de coordonare tehnică a acestor măsuri. Mijloace de interceptare și digitale și de alte feluri. A trecut prin Piața Arcului de Triunf și grupul de paradă al STS-ului. Ei sunt, da. Da, da.